Start. Prima tură de bică pe anul ăsta, nu? Anul ăsta de... Pe mult timp. Wow, nici nu mai știu. Te întrebai dacă mai știi să pedalezi. Da, deci... Oricum asta jumătate de oră după telecomandă și înapoi, pentru mine a fost cam toată cursa pe ziua de azi. Mă mergem la plimbare. Ia înainte tu, tot să ții ritmul. Spre tunare. Și după care din tunare și un pic dreapta, o să-ți spune unde. Și pe aia când crede ne întoarcem. Știi când crezi tu că... Dar tot ce facem acum, vreau să fie cât mai puțin pe asfalt, adică aproape deloc. Păi nu. Mea. Aș sugera altceva. Să mergem spre Băneasa. Băneasa trebuie să ducem centura aici. Păi dacă merge, cum zici tu, e noroi. Adică eu am ales o variantă de șosea puțin aglomerată pe acolo. Adică să mergi pe asfalt, dar să nu fie aglomerat. Nu am știut, eu am spus că noi mergem pe pământ. Nu, că n-ai unde să mergi pe pământ acum. Chiar e? Da. Asta e util. Pădurea este... Zici că e udă? Dacă vrei încercăm. Vrei să încercăm? Hai încercăm. Așa știi și ce faci cu soția, dacă îți place. Da, corect. Foarte mulți pe bicicletă azi. Toate direcțiile. Acum, bicicletă.